Cine stă la masa mea? Cu cine împart platul mare? Cine poate să-mi răspundă? L-aș plăti într-o secundă, secundă din viața mea, când răspunsul mi-l va da. Dar cine stă la masa mea? Și bea o cafea fierbinte, nu știi dacă azi e sinceră sau dacă minte. Ai vrea să îi citești în minte, dar știe cum să facă să te facă de te simte. Cu o lacrimă pe obraz și cu rujul cel mai roșu de zici că-ți face necaz. Că noaptea asta arată senzațional, cu părul portocaliu ca Olanda lui Van Gaal. Și parcă e altă femeie, și parcă simți că o să ți se facă cheie, că ești cu ea de mult și asta te sucește. Dar zic eu, ea e curva și tu mereu ai fost pește. Și chiar așa, fără să știi, tu te bucuri că e femeia ta în fiecare zi. Dar sigur în oglindă, dacă te-ai vedea, te-ai întreba: cine stă la masa mea? Cu cine împart platul mare? Cine poate să-mi răspundă? L-aș plăti într-o secundă, secundă din viața mea, când răspunsul mi-l va da. Dar cine stă la masa mea? Și